Bună ziua și bine ați venit la conferința de presă premergătoare meciului cu Minaur Baia Mare. Astăzi avem alături de noi pe Robert Boboc, Eugen Beza și Alexandru Curtean. O să începem cu antrenorul echipei noastre, cu Eugen Beza. Eugen, urmează un meci la Baia Mare. Cum privim această deplasare? Bună ziua! Această deplasare o privim cum am privit toate deplasările de până acum. Deplasări în care am câștigat 3 puncte sau nu am luat nimic. Mergem încrezători, suntem pregătiți și cred că de data asta lucrurile vor sta altfel din punct de vedere al finalizării și vom fi aproape să aducem maximum. Întâlnim din nou o echipă care și-a schimbat antrenorul. Ne influențează în vreun fel acest lucru? Da, până acum oarecum în ghilimele ne-a influențat, pentru că de fiecare dată când Unirea Constanța a învins un adversar, din fața noastră, cum a fost Viitorul Târgu Jiu, cum a fost Buzăul, am pierdut. Cred că ne-am învățat lecția, ne-am pregătit bine în această perioadă și sper ca tot ce am lucrat săptămâna aceasta să punem în practică, dar cred că e o problemă doar de concentrare și de încredere în ultima treime. Am și 4 întrebări puse de domnul Ovidiu Boica, jurnalist la ziarul Tribuna. Prima întrebare ar fi așa: vârful de atac Jordan Gele nu a înscris niciun gol până acum în campionat. Îi veți acorda credit în continuare sau încercați alte variante pe acest post? Nu o să-mi dezvălui intențiile pentru duminică. Jordan este un jucător din 126 de jucători. Primește același respect și încredere ca toți ceilalți. Este un jucător străin, un jucător care în multe situații ne-a ajutat, a dat pase de gol. Noi nu avem cu el un obiectiv personal să-l facem goal-getter sau să ne câștige meciurile. Este un jucător în care noi avem încredere și pe care îl susținem. Etapa trecută ați întâlnit pe Costel Enache, cu care ați colaborat la FC Hermannstadt. Acum veți întâlni pe Vasile Miliuță, directorul tehnic al celor de la minor. Cum credeți că va fi reîntâlnirea? Cum a fost și cu Costel Enache, va fi un prilej să ne reîntâlnim. Ne leagă o prietenie. Am fost secundul dânsului. Acum dânsul a trecut la birou. Are o experiență vastă, probabil va ajuta foarte mult echipa din această postură, dar, cum am spus și cu Costel, lucrurile stau total diferit, indiferent că sunt la Schlimber sau la altă echipă. Sunt un tip competitiv și vreau să câștig. O altă întrebare din partea domnului Boica. În urma ultimelor rezultate ale echipei din Schlimber, vă simțiți cumva postul amenințat? Ați avut cumva discuții cu cei din conducere în acest sens? Rezultatele, într-adevăr, nu au fost pe măsura așteptărilor noastre. Sunt factori obiectivi și factori subiectivi. Sunt factori obiectivi. Dacă vă aduceți aminte, la meciul cu Steaua am avut gol valabil. Ar fi fost 2 puncte în plus, pentru care am minutul 92. La meciul cu Slobozia, cel din ultima etapă, am avut o greșeală flagrantă de regulament, am avut penalti la Cristian. Era minutul 80, probabil aveam șanse mult mai mari să câștigăm acest joc. Cred că eram mult mai sus în clasament. Pe de altă parte, sunt și factori subiectivi legați de noi, de echipă, pentru că chiar dacă statistic am crescut calitatea jocului, am scăzut un pic la ocazii. Sunt factori pe care noi, ca și staff, am încercat săptămâna asta să-i rezolvăm, atât din punct de vedere mental, cât și emoțional, pentru că eu consider că atâta timp cât la un joc cu Slobozia am avut o posesie de 62%, ținând cont că noi nu suntem o echipă extraordinar de bună pe posesie, suntem o echipă de tranziție, atunci, la valoarea lotului pe care o avem, cred că e o problemă
între inadverse, indiferent că vorbim de atacanți, mijlocași sau fundași, e o problemă de încredere. Asta trebuie să o rezolvăm. Jucătorii trebuie să înțeleagă că obiectivul nostru este accederea în play-off și pentru a accede în play-off trebuie să dai goluri. Mai mult de atât, legat de întrebarea, că nu vreau să evit întrebarea legată de dacă simt presiune, am simțit presiune și când am fost pe locul 1, simt presiune și acum, simt presiune la fiecare meci. Noi, o să vă dezvălui un mic secret de vestiar. Noi, în vară, când am fost în Turcia, am avut o discuție de grup în care fiecare și-a exprimat obiectivele personale pentru acest sezon. Ținând cont că suntem o echipă care nu avem voie să promovăm, suntem o echipă care am trecut, ne-am bătut la salvarea de la retrogradare. Anul acesta am stabilit cu toții vocea grupului, a fost la unison, să facem tot posibilul să ajungem în play-off. Suntem la 2 puncte de play-off în momentul de față. Dacă cineva consideră că e prea puțin, nu e nicio problemă, stăm de vorbă, dar deocamdată n-am simțit nicio amenințare din punctul ăsta de vedere, pentru că discuții sunt săptămânal, indiferent că că am câștigat sau nu am câștigat. Avem discuții pentru că de un an jumate suntem, eu zic că suntem o echipă foarte bună alături de conducerea clubului și discutăm orice problemă de orice natură, uneori pe fond de fericire, uneori pe fond de tristețe, dar cred că toate lucrurile sunt constructive, indiferent de zvonurile care apar. Eu mă simt, cu stafful meu ne simțim foarte bine la antrenament cu băieții. Din partea băieților n-am simțit niciun fel de răceală, suntem bine din punctul meu de vedere. Și ultima întrebare, dacă avem ceva absenți pentru meciul de la Baia Mare? Nu, din fericire nu avem niciun absent. Robert, urmează meciul de la Baia Mare. Cum priviți voi jucătorii această partidă? Este o partidă dificilă. Baia Mare au o echipă bună. S-a văzut și în meciul de cupă pe care l-au jucat. Dar noi suntem încrezători. Am pregătit foarte bine săptămâna asta meciul și sperăm să ne întoarcem cu un rezultat foarte bun. Mulțumesc. Alex, o presiune suplimentară pentru noi la meciul cu Baia Mare sau cum priviți voi jucătorii, mai ales că tu ești unul dintre liderii vestiarului nostru? Presiune suplimentară ar fi că, sau ce spunea și Eugen, ne-am propus să fim un play-off și atunci ar trebui să fim cât mai aproape. Cam asta ar fi ca și presiune. Noi ca și grup știm ce valoare avem și știm că putem să fim acolo și pentru asta trebuie să facem orice să câștigăm. Mai ales că acest campionat îmi dă impresia că fiecare poate să bată pe fiecare. Cei de la Baia Mare știu asta, probabil. Noi 100% știm asta, știm că putem să câștigăm orice echipă și cred că vom arăta asta. Au schimbat antrenorul, tu ai 35 de ani și ai trecut prin multe astfel de momente. Există o motivație suplimentară? Crezi că va exista o motivație suplimentară în rândul celor de la Baia Mare? Nu chiar întotdeauna s-a simțit, dar da, în general, predominant se simte la atitudinea jucătorilor. Sunt ceva mai. E un nou început, vor să demonstreze noului antrenor. Cam asta e ideea. Și pentru noi, cum a zis și Eugen, noi deja știm asta, am mai jucat cu echipe care au schimbat și să sperăm că am învățat din asta.